It's been a while. We chose an older classic song din harfă and sunt cântări pe românește care nu se compară cu cele mai noi. Cred că au fost scrise, inspirate de Duhul Sfânt și din un loc de undeva adânc în inima omului. Cântarea ce cântăm se numește Te aștept, Iisuse, privind spre ceruri, să văd dacă nu vii. And I just want it to be a reminder for the youth and for everybody here that Jesus is coming. I can't wait. And I hope that we're all ready for his coming.
Amin. Să desfie Domnul.